Bine ați venit la un nou videoclip. Suntem în tabără, pe munte. Și e frumos pe aici. Mergem în drum forestier. Parcurgem un drum forestier Spre o cabană. Spre o cabană oarecare. Unde au păstrăvării. Unde au păstrăvării. Păstră. Uite, a venit și la Luca pe aici. Nu ești din cadru. E frumos pe aici. Suntem la munte, foarte frumos. Ăștia zic că au făcut febră musculară. Se știe că le fac. Uite-ți, sunt copaci tăiați pe aici. Au distrus natura. Să știți, mie nu prea-mi pasă. Foarte frumos. Strânge geaca pe lângă tine, trage fermoare. La toți le e frig pe aici. Doar Luca, acum ne că ascultă și pantaloni. Edi, ai o afirmație de zis? Poți să zici ceva despre vremea asta? Replica acasă. Vrei să vă arăt cum e îmbrăcat Luca? Știi că frig. Eu plouă. Pe aici plouă și e rece. Foarte rece. Și o să mână scurtă și pantaloni scurți. Și o să pantaloni scurți. Saltare. Joacă pe mine. Mihai, ai ceva de spus despre vreme? Da, că a venit vremea să-ți distrug telefonul. Să ascultăm pe Cristi. a venit vremea să mă dezbrac. Bravo ție! Nu știm când mai avem și tare plictisitor. Când o să ajung acasă, pe munte sunt vipere, auzi la asta. Da, se știe că sunt. Când o să ajungem, când o să mă întorc acasă, am Xbox 360, GTA 5 și o să fac filmulețe cu playing. Adică cam o să apară pe YouTube lunea viitoare, o să apară un filmuleț cu playing pe GTA 5. Și să întrebăm și uitați un părâu. Nu se vede prea bine. Acum o să întrebăm. Apa se numește clasa 3-a? Acum o să întrebăm pe la Luca ce jocuri îi plac. La Luca, poți să ne spui ce jocuri îți plac? Da. Cum se numește locul? De unde te Clash Royale. E foarte fascinată. 2 și o să apară și 3. GTA 5. GTA 6, bă! GTA 6 încă n-a apărut. Apare în septembrie. O să fie foarte șmecher. Are toată harta Europei și a Americii de Nord. Și Assassin's Creed. Îi place și Assassin's Creed. Și Counter. Mie îmi place. Oh, și CSGO. Și CSGO. Foarte frumos. Și Cristi, poți să ne mai spui? Îți apare harta Europei, dar poți să mergi prin toate țările? Da, poți să mergi și la tine acasă. Nu prea cred asta. Eu așa am citit. Ia spune că unde locuiești tu? Eu locuiesc Pe strada. pe strada puncte. Da. Cred că e destul. Uitați câți copaci sunt pe aici. Câți abonați ai? Abonați-vă și la mine. Ne întoarcem? Nu știm, vor să se întoarce. Vor să se întoarcă. Eu văd că se întorc. Ce bine că ne întoarcem, fratele meu. Pe mine mă durea picioare. Și oricum, nu cred că aveți chef să mergeți pe munte. Da, să nu dați dislike, că am mai spus unele chestii. Că ce? Știți ce prind eu? Șopârle și șerpi. Sunt fascinat de ele. Am un harsă, nu ăla nu-i șobolan. Bă, tăcuță. Uite mă, aici am văzut. Bă, Luca, chiar am văzut. Ce ai văzut, mă? Patru picioare. Edi, poți să-mi spui ce ai văzut? Pot să fie 2 Luca.
Da, Poate să fie un urs, Da. dar aici nu sunt. Acum Poate între... un câine. Este foarte un câine. Poate un câine, băi. Da. Acum între mine și tine, Cristi. Edi este tărtăcuță seacă. Și vine o mașină! Vine o mașină. Ne calcă mașina, e! O să-i arăt chestia. Uite, o să o calce pe Alexia. Hai, calco. Și magie! A făcut magie și a dispărut! Ce tare. Ce tare, mergem înapoi și ne jucăm pe tabletele moi. Am făcut o rimă. Cred. Acum este 5:30. Fix. 5:30. Și bine că se termină vacanța asta, că am dat 650 de lei, că eu am voie să stau pe tabletă. Sau cu 650 de lei îmi cumpăram Cristi, atâtea vă jocuri. mulțumiți că noi... Cristi! Și cam aiurea. Eu am avut curaj să fac așa. Ena, nu e. Mie îmi place să mă joc pe tabletă. Mie îmi place să mă joc pe tabletă. Stânci. Îmi plac stâncile. Asta poți să spui tu? Știți de ce îmi plac stâncile? Pentru că sunt... Nu, pentru că poți să cazi de pe ele. Dai una la un zombie și... Este început să plouă. Uite, și adea-tu-i bucuros. Poți să ne spui ce veselie ai? Am gândit că e cu ploaie și acum mergem acasă. Și ne jucăm pe tablete, yeah! Și m-am Și cineva mi-a dat un dislike la un videoclip de-al meu. Nu știu de ce. Și știu cine e. Cosmin. Sau nu Cosmin, Radu. Dacă asta e adevărat, fac videoclip cu GTA 5. Și după ce fac videoclipul de GTA 5, Chiar ta fața. de ce să-mi arăt? Că sunt intim. Hai să mergem. Uite, aleargă. Hai să alergăm și noi. Mulțumim că ne-ați urmărit în această călătorie în pădure. Ne vedem data viitoare la videoclipuri cu GTA 5. La revedere!